Gărneni și astăzi vă voi prezenta noua revistă Monster High din luna iunie. O să încep cu surpriza, care este un pic de tatuaje. Și aici sunt niște tatuaje și aici modelele pentru tatuaje. Și să vă spun ceva, aici știu că scrie roșu de buze, dar nu este. Este numai pentru tatuaje. Fix asta. Am încercat să fac câteva modele, sunt chiar aici. Așa, și... da, cam așa. Și în fine, lăsăm surpriza. Aici este revista, coperta este cu Spectra și Rochelle din Scaries. Cuprinsul. Și aici scrie câte ceva despre Scara Screams. O să citesc eu. Scara Screams, fiica lui Arachne. Vârstă 15, stil criminal. Nu mă conformez fiecărei tendințe în modă, dar îmi place foarte mult să fac cumpărături. Cel mai mare defect, ceea ce spun eu este interpretat de către ceilalți ca fiind ceva de rău augur. Ei cred că urmează să se întâmple ceva rău. Activități preferate. Am o voce frumoasă și pot cânta dacă vreau și iubesc poveștile. Nu categoric. Monștri care încearcă să-mi imite accentul. Nu am nevoie de un talisman, indiferent cât de mult o aduce. Materie preferată. Literatura de groază. Îmi place să mă refugiez în cărți. Materie detestată. Retorica monștrilor, pentru că asigură doar un haos îngrozitor. Culoare preferată verde, ca poșonile nesfârșite ale Irlandei. Mâncare preferată. Codii, schifteluțe din cod cu cracker și muștar. În fine, nu prea pricep asta. Cel mai bun prieten monstru, Hududu. Și scrie fantomatic. Ciudat, nu are un animal de companie, deși cred că ar fi fost greu să-și aibă unul. Aici un oracol, tot felul de jocuri, chestii, benzi desenate. Nu o să citesc asta, îmi pare rău, dar... cred că o să fac un videoclip separat cu toate benziile desenate. Da, ar fi bine dacă aș mai avea revistele. Așa, jocuri, altă benzi desenată. Și aici este un poster cu Rochelle din Scaries. Și pe spate este Venus. Și ce caută jurnalul lui Idius Gorgon într-o revistă despre Scara Screams? Că pe bune aici scrie așa, aici jurnalul lui Idius, adică pe bune nu se potrivește deloc. Bine. Încă că vă întrebați de ce nu mai am nicio revistă, vă arăt pe scurt pereții mei. Dacă asta vă lămurește. Mai partea cealaltă, nu o să vă boresc cu la revistă. Așa, jurnalele triumfe, ca să este și așa. Ce-am putea, ce facem mâine, ce nu știu ce, nu știu cum. Și aici poți să scrii tu ce vrei. Aici alte jocuri. Și poți să decoperi. Oh, scuze, am sărit. Și un test. Și acum poți să decoperi pagina asta, care este un poster din Scaries cu Claudine, Frankie, Rochelle și Jennifer. Da, și după aia... Ah, deci nu s-a terminat. Mai e horoscopul. Și din nou mai multe jocuri și tot așa. Și că tot veni vorba de horoscop, să
și puțin horoscopul. Capricorn, uite. Ai un sentiment neplăcut că ceva nu va merge, dar ți se pare, rezistă, vei vedea că majoritatea problemelor se vor rezolva de la sine și vara ta va fi una bestială, obligatorie, o carte amuzată care să-ți alunge proastă dispoziție. Mă simt bine. În fine, ați văzut toată revista și... Da. Păi... Nu spuneți pentru vizionare, nu uitați să lăsați în comentariu și... Cum da? Bine, o să vă mai arăt pe data asta, o să le scot de aici, pentru că nici nu m-am să le desfac a doua oară. Acestea sunt tatuajele și sunt o grămadă. Asta. Apropo, vă plac colecțiile mele? Se vede că personajul meu preferat e Claudine, nu? Și că tot a venit vorba despre Claudine, cândva, în curând, prin iulie, o să-mi cumpăr o păpușă pe Claudine Wolf din Scaries. Da, păi, mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să lăsați un comentariu, am mai spus asta, nu-i așa? Da. Pa, oricum!